Ia zi și ce mai faci? Cum te cheamă? Da. Cum? Clase de fata aia după bancă? Da, mă duc eu acolo cu colegi. Și da. Ia zi și tu o poezie. Zi o poezie. Tica, tica, tica. Poezie. Da. Zi o poezie. Zi tica, tica. Tica, tica, tica. M-a bătut mămica. M-a mâncat pisica. Toată bucărică. Și m-a dus la școală cu dinții. Ia fă așa. Ia, poate că zăbăr. 1, 2, 3. Bă, vezi ce zăbăr să fii? 1, 2, 3. Să mai crească printre ei. Ești companie. Bă, dacă vorbești într-una... Te strigă mama aia, stai cu mâna, mama. Cred că măta mare din țica aici. Păi așa cu mâna, Mamaia, stai cu mâna. Mamaia. Vrei să te duci la mamaia? Nu? Îi place la tine, mă. Vrei să te duci la mamaia? Mai întreabă o dată. Vrei să te duci la mamaia?